Dar voi totuși vreți mai multe să vedeți din satul Costiești. Așa că azi facem partea a doua. Că, na, cine eu să vă refuz? Așa că pornim de la stadionul cel mare și frumos pe care voi deja știți și mergem pe drumușorul ăsta. Și dacă ne ridicăm la deal, vedeți că avem o biserică. Dar acolo oamenii lucrează ceva și noi la să-i deranjăm. Așa că ne întoarcem noi aici încetișor. Hai. Așa. Și mergem mai departe. Tu lipsai aici. Op! Așa, pe aici ne ducem în furnicarul. Mai da și soare avem noi azi. De o plăcere. Ia uitați-vă câte lalene. Frumos. Așa, bine ce trebuie să ieșim în de la cruce. Am o vedem. Da, suntem în la cruce. Acolo e crucea. Și mai departe coborâm. Aici avem un autoservice. Asta nu e bine. Mai și sat mare avem. Așa, acolo mai avem o biserică. Pe asta pot să vă arăt mai aproape. Ia uitați-vă. Ești te duci la cimitir, dar asta chiar nu mai arăt.
Mai departe coborâm. Aici asfaltul, așa cum îmi place mie. Pe aici ajungi în centru, dar voi acolo de-am știți drept, așa că facem de drum ușor o istam. Așa, pe aici te duci în Poiană, dar că noi să ieșim direct în de la școală ca să părăt mănăstirea. Da, vremea de azi chiar e tăman și trebuie. Așa, ești chiar comod ieșit, dar poate avem noroc și nu ne calcă nimic. E, hai că ne mers. Ridicăm dealul. Acolo avem o grădiniță pe care n-am arătat-o în prima parte. Mai mergem. Și am ajuns la mănăstire. Aici avem o solicitare aparte, așa că să intrăm chiar pe teren. Eu sper să nu-mi fugă roata pe țărna asta. Și o parte încă e în construcție. O parte parcă e gata. Așa. Crescăm gura. Șofieri. Dar acum i-a rămas. Eu sper că s-a văzut și trebuie să vadă. Duc-te încă nu m-a alungat cineva de pe aici. Dar mănăstirea e frumoasă. Și încheiem iarăși cu iazul. Ia uitați cum se vede și el aici.